Bun găsit, doamne și domnilor, suntem în legătură directă cu Moderna Sala a Sporturilor din Craiova pentru meciul 2 din preliminare campionatului mondial la handbal masculin tineret Under 21, partida dintre România și Rusia. Ambele echipe au câștigat ieri cu același scor 27-26. Să ascultăm acum imnul României. L-ați avut în imagini și pe președintele Federației, Cristian Gațu. România la un nou început de drum cu această generație. Acum ascultăm imnul Rusiei. Naționala Rusiei e formată în general din jucători de la super echipa Cehovski Medvedi, de la echipa de tineret, echipa a doua lui Cehovski, echipă de Liga Campionilor pe care o urmăriți de 3 sezoane la Digisport în Verug Champions League. Și în acest an rușii de la Cehovski joacă foarte bine și au șansă să intre între primele 16. Iată echipa României față de meciul de ieri câștigat în fața Turciei 27-26. Leonard Bibiric și Coco Mihail, antrenorii României, au făcut o singură modificare. Au mai pus un portar pe listă, este vorba de Macaria. În afara lotului a rămas tânărul Alexandru Dedu, pivotul de la Dinamo. Deci 3 portari astăzi pentru România. Să spunem și echipa noastră. Nedelcu, Macaria, Iancu la poartă, Baican și Cristescu pivot, Sandu și Țoche la coordonare, Vancea, Șomlea, Racoțea, Inter stânga, Grigoraș, Halcă, Inter dreapta, Mledenciu, Subțirică, extreme pe dreapta, Negru și Târzioru, extreme pe stânga. De partea cealaltă a echipa Rusiei, spuneam, mulți jucători de la Cehovski, Grușco și Kuznetsov în poartă, Emilianenko, Vasiliev, Bordunov, 3 pivoți. În Inter stânga Negliudov și Dereven. Dereven are peste 400 de goluri pentru Naționala de Tineret a Rusiei, are 20 de ani, de la Cehovski este cel mai bun jucător al lor pe atac. Chiselev în Inter dreapta, are numele fostului mareșal rus. În extrema dreaptă Cornev și Koposov, iar pe stânga Ostașenko. La coordonare au vreo 5 jucători, dar ei cu siguranță schimbă și la 9 metri. Paviliev, Kotov, Cantemirov, Cernichin și Șeleștiucov. Arbitrii întâlnirii Koniakin, frații Koniakin, pe care i-ați avut acum în imagine. Atât multe perechi de frați, să spunem, sau și veri mai sunt în handbalul internațional.
România, primul atac pozițional, după cum s-au așezat pe teren handbaliștii lui Bibiric și Mihail Iancu, eroul României de ieri, fără nicio exagerare. Iancu a apărat extraordinar de când a fost introdus în teren la jumătatea primei reprize și apoi încet România și-a revenit cu el și a reușit să învingă greu, dar meritat Turcia. Am avut 6 goluri în fața turcilor în a doua repriză, apoi era cât pe aici să pierdem victoria. Avem în centru pe Sandu, în dreapta Halcă, în stânga acum Racoțea, la minge un produs, spuneam, a handbalului brașovean, care s-a perfecționat centru de excelență de la Sighișoara, foarte în mijlocul lui Racoțea ieri, a scris 6 goluri și este cel mai tânăr jucător al nostru, 17 ani, a pierdut poziționalul, ca și în meciul cu Turcia, primul atac, și acum rușii ne arată ce știu pe faza de atac. La coordonare numărul 9, Kotov, în inter stânga, spuneam, Dereven, cel mai bun jucător al lor, la 1,97 m, inter dreapta, Kiselev. Kiselev acum se înalță pe fals, ne-am apărat agresiv cu Racoțea. 9 metri pentru ruși. Rusia este favorită pentru calificarea la campionatul mondial. Pasă pe extremă și bară. Avem șansa la această fază. Ostașenko n-a putut să-l învingă pe Iancu. Poate vom avea mai mult noroc față de meciul de ieri cu Turcia. A fost tamponat Halcă, produs al clubului sportiv școlar din Constanța. El a semnat normal cu HM-ul din Constanța, dar este împrumutat la Călăraș pentru a juca. Nu are decât 20 de ani acest handbalist, nu trebuie să facă tușa. A ieșit Baican la combinație, Halcă se înalță foarte frumos, avem al doilea pivot venit din extremă, este vorba de Mledenciu, de la Energia Târgu Jiu. A înscris 3 goluri ieri Mledenciu, a ratat și un 7 metri, dar nu mai contează gol, nu, a fost pe aruncarea lui Racoțea. Prima intervenție a lui Grușco, portar de 20 de ani și el de la Cehovski. Am ratat 2 poziționale, rușii 1. Aproximativ 1500 de spectatori în sala sporturilor din Craiova. Extrema dreaptă, Koposov pentru Dereven, da, și apără din nou Iancu. Foarte importante aceste intervenții și iarăși ratăm pasă decisivă la contraatac. Trebuie să se lucreze mai mult la acest contraatac, probabil la antrenamente. Iancu se pripește, era greșit de vreo 2 ori pasa decisivă, dar nu s-a supărat nimeni pe el, pentru că toate mingile au fost scoase de el și a încercat să dea drumul la atac. 14 parade a avut Iancu în meciul de ieri cu Turcia și datorită lui, clar, România a întors meciul. Da, și vine primul gol pentru ruși în această partidă. O combinație la 9 metri și a înscris Dereven. Noi ne-am grăbit aici, dar avem șansa, am scos un 9 metri prin coordonatorul Sandu. Handbalist de 20 de ani de la Universitatea Suceava. A intrat în inter dreapta Grigoraș de la Reșița. 5+1 în apărare, ne pleacă pivotul în circulație, vine Dremeciu, al doilea pivot. Sandu pentru Racoțea, a fost tamponat la piept Racoțea, a încercat să forțeze și a scos un 9 metri. Dinamică bună pe atacul nostru, totul e să găsim și traiectoria spre poartă. Grigoraș de depășire foarte bine, n-a putut să-i paseze colegului său din dreapta lui Mledenciu. Racoțea pentru Baican, se aruncă rușii la sacrificiu, n-am făcut-o noi și au recuperat. Ne penalizează logic pe contraatac, înscrie șeptarul Cornev și el tot de la Cehovski. Greșeală tehnică la această fază. N-avem voie să greșim cu rușii, pentru că siguranță sunt mai buni decât handbaliștii turci și ne va fi extrem de greu să revenim. M-am făcut-o ieri. Turcii ne-au condus ieri cu 7-3 și 10-6. Am avut puterea să revenim de la -4 sau la măsuri speciale pentru a-l anihila pe acest Dereven. Un cartonaș galben la noi.
Da, jocul este pentru Dereven, acesta pasează la extremă, Ostașenko și bară, a doua bară la această fază. Dar și plonjonul lui Iancu l-a forțat pe Dereven să arunce mult în laterală. Neapărat trebuie să înscriem și noi. Grigoraș pasă în spate pentru Sandu. Coordonatorul Sandu în imagine își așează coechipierii. A făcut semnul Baican unde să stea la pivot. Iese acum Baican pentru combinație cu Racoțea. Grigoraș aproape să facă pași. Stăm la 11-12 metri de poarta rușilor. Foarte bine, Sandu pivotează cu 3 adversari în spate. Cartonaș galben la cinciarul rușilor pentru această fază. Emilianenko. Grigoraș. Depășire, în sfârșit golul nostru. Minutul 6, înscriem pentru prima oară. 2-1, Rusia conduce România. Suntem la turneu de calificare în campionatul mondial Under 21, turneu care se va desfășura în luna iulie, în această vară, în Bosnia-Herzegovina. Baican cu numărul 2 și Ciprian Vancea, îl aveți în imagine. Numărul 19, Vancea a primit cartonașul galben pentru acea infracțiune și 7 metri pentru ruși. Ostașenko, extraordinar Iancu, încă o paradă de mare portar. Ieri n-a scos de 2 ori de la 7 metri Iancu. A pătruns, împins Dan Racoța. L-am lăudat și ieri pe acest tânăr, merită. La 17 ani să joci în naționala, a căror colegii sunt mai mari cu 2 ani, altă generație. Un mare lucru s-a impus acest Racoța. Acum el este la minge, n-a găsit poarta, din păcate. Minutul 7, un gol are Rusia și apără din nou. Ce frumos a mâncat pivotul lor, dar am avut iarăși șansă. Bine că n-a scos Iancu în prima fază. Dereven nu a marcat și ne-a stat inima la această fază. Ne grăbim prea mult. Antrenorul rușilor a fost acel cadru, este vorba de Alexander Pankov. Deja la campionatul mondial sunt calificate 3 țări: Bosnia, normal, țară organizatoare, Croația, campioana mondială în titlă, și Spania, campioana europeană. Dereven, a venit Interul dreapta la acea fază, Cantemirov. Ne apărăm și noi mai avansat. Dereven a încercat pasa pentru pivot, noi am recuperat pe contraatac și gol înscris de România la această fază. Numărul 20, tânărul negru de la CS Cara Severin, aduce egalarea pentru România. 2-2, România-Rusia, minutul 9. Vă spuneam, ieri România a învins Turcia 27-26 și înaintea sa Rusia cu același scor a învins Israelul. Un derby al grupei astăzi și cu siguranță și mâine va fi în ideea că România va bate astăzi Rusia, nu contează la câte goluri, trebuie să bată și Israelul mâine. Gol de pe extremă înscris Ostașenko, primul gol pentru el. Da, forțare, din păcate în atac a băgat umărul în față Vancea. El era și mult mai mare, Ciprian Vancea, decât adversarul său, era o disproporție acolo de gabarit. Am pierdut oportunitatea să egalăm. Poate nu mai scoate Iancu o dată. A plecat extrema Cornev în circulație. Un alt Inter stânga și normal Iancu își face treaba în poartă. Seleștiucov a fost acolo, iată-l în reluare. 3 parade plus un 7 metri, 4 parade pentru Iancu. De 2 ori barele n-au protejat. Stăm bine la apărare. S-a dezvoltat pentru negru, n-a atacat poarta. Iarăși. Am băgat un adversar și am pierdut mingea.
trebuie să avem înțelegere totuși pentru acești tineri handbaliști. Tot ce are mai bun handbalul românesc. La această generație am plecat pe contraatac. Mădenciu, gol, România. 3-3, România-Rusia, minutul 10. Stăm bine față de ce s-a întâmplat el pe începutul partidei cu Turcia. Ieri la pauză am recuperat de la 6-10, a fost 11-11 și apoi România a jucat extraordinar în repriza secundă. A avut 17-11, minutul 38 au înscris turcii primul gol în repriza secundă. Însă apoi încet România a scăzut ritmul, turcii aproape n-au ajuns, dar am avut și noi șansă pe final. Oh, ce gol am primit de la acest coordonator, Cantemirov. A fost mascat Iancu. Un gol de pe la 10 metri. Se mai întâmplă 4-3, Rusia conduce România. O ultimă întâlnire la nivelul național, vă aduceți aminte, acum 3 ani România a depășit Rusia la seniori. Vancea n-a putut să învingă acum pe Grușco. Da, pași, s-au văzut pașii, s-a văzut greșeala și de către fani. În sfârșit se așează atacul. Sandu pentru Grigoraș, Mledenciu n-a putut să intre spre poartă. Ciprian Vancea a fost faultat de numărul 11, Vasiliev. Da, portar bun și Grușco, dar mai mult mingile au fost pe el. Un singur reflex a avut până acum. 4 mingi parate de către golkeeperul rușilor. Iată, 3 schimbări au făcut rușii între atac și apărare. Caută antrenorul lor, Alexander Pankov, formula ideală împotriva României. Să sperăm că nu va ghici și ne scoate, iată, cu șoldul. Ce paradă inteligentă a reușit Ionuț Iancu. A fandat, ați văzut, spre exterior și a scos mingea. Are ce să învețe și la Constanța. Este și Alexandru Buligan, antrenorul portarii, Rudi Stănescu, Mihai Popescu. O școală de portari, putem spune, la HM. Mădenciu poate s-a grăbit, dar nu mai contează, mingea este tot la noi. S-a încercat și altceva la acest pozițional, rușii s-au prins. La vinclu se ducea această minge, dar arată Grușco, normal, este un portar și el talentat, are 20 de ani, de la echipa de tineret a lui Cehoski Medvedi. Se încălzește pe margine Soche cu numărul 15, al doilea coordonator de joc al României. Cernic cu numărul 10 a jucat în dreapta, însă a ieșit agresiv din apărarea noastră Cristescu și l-a tamponat 9 metri. Emilianenko, pivotul lor, a ieșit în circulație, joacă pentru Serestiukov și vine golul lui Cantemirov. Da. Nu prea-l ghicim pe acest Cantemirov. Da. Și prima eliminare în această partidă. Îl așteptau arbitrii, cum se spune, pe numărul 8. Au fost cartonașe galbene. Acum vin și eliminările la ruși. Poate acest moment cu om în plus ne va aduce mai mult. A intrat Soche cu numărul 15 în centru. În dreapta sa este Grigoraș. A ieșit Cristescu de pe pivot și în forță a aruncat Ciprian Vancea, dar Grușco arată că are potențial. Mare minune dacă nu o să-l vedem sezonul viitor la echipa mare a lui Cehoski, la ce a arătat până acum. Apărare avansată, 4+2, avem om în plus, încercăm să scoatem mingea mai repede. Cantemirov, dar logic scoate și Iancu. Prima parada a lui Iancu în fața acestui Cantemirov, care are 2 goluri.
Soche n-a avut cu cine să joace în stânga, noi am făcut schimbare și am pierdut tempoul în acea parte. A intrat pentru prima oară Șomlea de la U Transilvania Cluj. Ieri nu a jucat Șomlea. Oh, pasă la intercepție, ce păcat, poate. Da, extraordinar. Nici n-am vrut să spun înainte că ne scoate Iancu, dar el știe ce are de făcut. Să sperăm că colegii îi vor da mai puține șanse lui Iancu să se remarce în această partidă. Să-l ajute mai mult pe pozițional, să nu mai vândă mingile, cum se spune, adversarilor. Și în pozițional la apărare să joace cum trebuie, să fie mai agresiv. Ce paradă a avut Ionuț Iancu la faza precedentă. Iată, l-aveți în imagine, tânărul portar de 18 ani. Probabil va începe să joace și prin Liga Națională la HM Constanța. Câteva dintre paradele sale. A scos și de la 7 metri, a scos și de pe extremă și din poziție centrală. Cea mai frumoasă paradă a fost ultima. Contraatac i-a blocat pe ruși, care se puteau duce la 3 goluri. Super portar acest Ionuț Iancu. Ne bucurăm că avem și noi ce să lăudăm de la această națională de tineret, care este la ultimul turneu major cu generația respectivă, generația 91-92. Apoi vor sări toți jucătorii, majoritatea jucătorilor de 21 de ani și nu vor mai putea evolua. Vor trece către naționala de seniori încet. Foarte bună pasa pe contraatac, puțin în laterală. Soche foarte bine și înscrie un gol chinuit, dar binevenit. 4-5 România-Rusia. Bună pasa, încercarea de pasă de fapt a lui Negru. Rușii nu prea înțeleg ce se întâmplă și n-au atras mingea. Am avut noroc. Suntem la jumătatea primei reprize. Rusia conduce România cu 5-4. Cine bate astăzi rămâne cu șanse intacte pentru calificarea la campionatul mondial din vară. Aproape că nu ne mai facem griji atunci când rușii aruncă la poartă din anumite poziții, pentru că Iancu este extraordinar. Ce înseamnă să ai intervenții bune de la început. Aici, din păcate, Ostașenko a căzut în 6 metri și a scântit puțin glezda. Da, nu e nimic grav pentru tânărul rus. Ce înseamnă să aperi bine de la început, să dai încredere echipei. Și normal, adversarii ți-au frica, pentru că efectiv rușii nu mai știu unde să arunce, cine să arunce la poartă, ori de pe extremă, ori din centru. Să nu mai spunem de contraatac, au fost blocați și în acea ipostază. Iancu este sperietoarea rușilor în această partidă. Să sperăm că îi vom mai păcăli și pe atac. Aici avem probleme. Iată, Soche pasă pentru pivot. Bine că a recuperat. Da, a reintrat Halcă pe inter dreapta. Acum Soche pentru pivot. Da, s-a văzut această dorința sa de a juca pivotul. Păcat, nu ne regăsim pe inter dreapta. Mai avem și șansă. Știți cum se spune, șansa face parte din joc și ține cu cei puternici. Poate noi vom fi astăzi împotriva rușilor. Da, a fost forțare în atac la pivot. S-a lăsat pe apărător și a dat pasa spre Inter. Decizie corectă a arbitrilor. Pași în faul pe aici pentru ruși. Arbitraj ok până acum. Să nu uităm arbitrajul perfect în meciul de ieri, în România-Turcia, cu cei doi arbitri din Germania.
Are intrat de Reven cu numărul 13, un singur gol pentru el în această partidă. Este golgheterul naționalei Rusiei, are peste 400 de goluri, iată, la numai 19 ani. S-au chinuit rușii să pătrundă, în sfârșit am strâns și noi cu fluturașul din fața apărării, Tsoke, la un 5+1. S-a lăsat pe minge Seleștiucov, mingea a ieșit în corner, a blocat-o. Parcă suntem mai atenți în apărare, ați văzut într-un cadru și pe Sorin Toaxen în spatele porții. Iancu n-a mai avut ce să facă de această dată în fața lui Emelianenko, pivotul titular al rușilor, cu 2 goluri în această întâlnire. Foarte bine angajat Emelianenko de Reven. Tsoke, Mlădenciu, avem jocul la pivot, gol România. Primul gol de pe pivot înscrie Albert Cristescu, jucătorul de la CSM București. Fază în 3, Tsoke, Mlădenciu, Cristescu. Da, trebuie să mai ieșim din tiparele jocului pozițional pentru a-i păcăli pe ruși, care stau bine la tactică pe apărare. Ne agățăm de adversar, suntem la un gol de minute bune. Mai agresivi în apărare. Halk a faultat, 9 metri pentru ruși. Locul 9 la ultimul campionat european desfășurat în Turcia. Mâine de la ora 12, ultimul meci pentru România împotriva Israelului, dar până atunci trebuie să învingă astăzi Rusia ca să mai avem de ce juca acel meci cu Israel, cum se spune. Apără din nou Iancu. Am plecat pe contraatac, poate vedem și golul. N-a fost gol din păcate, pentru că Tsoke a fost ghicit de către Grușco. Îl au și pe Iancu al lor, să spunem rușii, pe acest Grușco. Până acum un duel al portarilor. Iancu are mai multe parade decât Grușco, dar acest lucru s-a întâmplat și din cauza faptului că apărarea nu-l ajută mai mult pe Ionuț Iancu. A ieșit bine prin Cristescu, în inter dreapta la Kiselev. 9 metri pentru ruși, execută Kornev, extrema dreaptă. Seleștiucov a pătruns în forță, bine că n-a intrat mingea din Iancu în poartă, ați văzut, a fost bară, l-a lovit puțin în număr și a ieșit în aut pe aruncarea lui Cerniucov. Probleme la Halcă. Un contact mai dur cu adversarul. Foarte expresiv antrenorul rușilor. L aveți în imagine pe Alexander Pankov, care explică ceva la masa oficialilor. Sunt 7 grupe de calificare la campionatul mondial din vară, care se va juca, vă spuneam, în Bosnia-Herzegovina. Nu avem șansă la această aruncare a interului dreapta, Halcă. Din primele 2 grupe se califică câte 2 echipe, apoi de la grupa 3 la grupa 7, noi în grupa 7 suntem să califică câte o echipă. Așa a fost regulamentul acesta, tragerea stors. Dacă picam și noi primele 2 grupe, aveam șanse mai mari. Nu că acum am avea șanse să ne calificăm, organizăm turneul, dar este delicat cu echipa Rusiei și Israelul a crescut enorm. Gol înscris acum de optarul rușilor pe această pătrundere, Nekliudov, primul gol pentru el. I-a lăsat puțin momeală Iancu, dar tot el a fost păcălit. Noi am greșit poziționalul și ce pot face rușii decât să înscrie pe acest contraatac. A înscris Cerniuc și timp de odihnă cerut de Bibi Rigă și Mihaila la 8-5 pentru Rusia. Atacul pozițional. Pivot la joc 3, Tsoke, unde ești? Pivot la joc 3. Este Baican de aici.
cât când are intră în dreapta, mingea pleacă și extrema. Puteți să atace ultimul culoar. Tot timpul, duceți-vă spre poartă, mai mult orientare în atac și mai mult în pătrundere. Tot timpul prinde mingea pe loc. Nu mai așteptați mingea pe loc. Și în apărare. Strângeți. Stăm prea rar și nu fragmentăm jotul. Hai, hai! A venit la partidă și președintele Olchimului, Petre Berbecar. Nu este distanță mare, normal, între Râmnicu Vâlcea și Craiova, aici unde se desfășoară turneul. Lângă domnia sa era și fostul arbitru internațional Toma Pleșa. Ați auzit indicațiile lui Bibiri. Să sperăm că handbaliștii săi vor putea să le pună în practică și să se mai apropie de Rusia, care n-a făcut mare lucru decât a greșit mai puțin, adevărat. Noi am dat gratis multe mingi pe pozițional, gol superb înscris de Halcă. Da, acesta este handbalul modern, cu o aruncare în forță, inteligentă a lui Halcă la primul gol în această partidă. 8-6 Rusia-România. A stat foarte mult, mai bine de 10 minute la un gol de ruși, apoi am greșit două poziționare și n-au penalizat pe contraatac. Foarte bună depășirea de carului Cerniuc, care a ajuns la 3 goluri. Iată, nu le merge de Reven, golgheterul, dar au dubluri pe post. Soche, foarte bună pătrunderea. A fost faultat la aruncare, 9 metri. Tânărul Soche, 20 de ani. Fost și la centrul de excelență de la Sighișoara, acum joacă pentru Steaua. Pasă până la Halcă, de pe stânga pe dreapta. Soche de drumul normal pentru extremă, dar nu poate să înscrie Mledenciu. Ce bine a stat pe picioare acolo Grușco. Aveți imagine pe tânărul de 20 de ani, care a avut o paradă inteligentă. Delicată situația pentru România. Mai sunt 7 minute. A alunecat Cerniuc. În centru este acum Seleștiucov cu numărul 20. Da, depășirea lui Cantemirov și a înscris pe acest handbalist pentru a treia oară. Diferența cea mai mare de scor, din păcate, în cele două echipe, dar pentru Rusia și Mledenciu iarăși greșește, a scăpat mingea. Ne mai scoate odată Iancu. Cât să mai apere și Iancu, de unul singur face minuni. A fost out pentru Rusia. Încă 6 minute și 20 de secunde. Rușii s-au dus la 4 goluri. Scoate odată Iancu. Și mingea este pentru noi, deoarece rușii au intrat în 6 metri. Bine, Soche. Nu s-a dat nimic la această fază. Extraordinar. Prima oară când n-am înțeles decizia arbitrilor. Se mai întâmplă. Să nu fi de acord normal cu ce se dă. Neapărat ar fi trebuit să înscrie Soche acolo, sau măcar să fi scos un 7 metri. 9 metri pentru ruși. Cantemirov în centru pentru Cerniuc. Schimb de locuri cu Shelestiukov. Au și o nouă extremă stângă, Necliudov în locul lui Ostacenko. Da, extraordinar a fost. Recunoaște cea mai frumoasă fază de handbal din această primă repriză pentru ruși, care au făcut șahmat în acea zonă a apărării și au înscris cu aruncare liftată. Băgăm și noi în seamă pivotul. Bine, pasa în extremă și gol realizat de Negru. Și la noi a fost o fază cursivă. Să sperăm că vom avea parte de cât mai multe de acest gen. 7-11 România-Rusia.
Nu trebuie să disperăm, timp este berechetă pentru a întoarce soarta acestei partide. Iată că și spectatorii realizează că trebuie să încurajeze pe tinerii handbaliștii României, care au un pasiv de 4 goluri și mai sunt 4 minute și jumătate din această primă repriză. Mult prea ușor ne depășesc rușii la 9 metri. Cerniuc a înscris. Mergem mult pe fentele lor. Ne lăsăm păcăliți. Soche Halcă trebuie să înscrie și o face. 8-12 România-Rusia. A ieșit Soche la 5+1 în apărare și a intrat colegul său de post, Sandu. Aceeași linie de 9 metri, Cerniuc, Șeleștiucov și Cantemirov pentru ruși. Are un procentaj foarte bun această linie de 9 metri în ultimele 10 minute. Șeleștiucov. Am scos și noi această minge în sfârșit. Halcă să nu se grăbească. Acum avem omul în plus. Nu s-au repliat rușii. Extrema este liberă pe stânga, însă noi n-am putut să dăm mingea în acea zonă. Totul e să înscriem. Sandu, Halcă. Șomlea s-a dus pe post de pivot. Halcă este sigur pe el, dar a fost blocat. Se bucură tinerii ruși, normal. Pentru că se spune că nu prea mai ai curaj apoi să arunci dacă ești blocat. Intră din nou Racoțea în inter stânga, numărul 17. Avem nevoie de sclipirea lui. S-a întâmplat ieri în meciul cu Turcia. A avut niște trasoare extraordinare Racoțea. Ați văzut, Halcă n-a mai aruncat la poartă, a căutat jocul în extremă. A scăpat mingea, Sandu l-a lovit în picior și s-a mai ales praful de un atac al României. Păcat. Timp de odihnă cerut de antrenorul rușilor, Pankov. Смотри, и побежишь под Кантемира. Тим, пойди между первым и вторым. Между первым и вторым. Обыграй. Ему не сбрасывай. Только если он будет железнодействовать. Если прихватывают его с удара в пол, дальше идешь. Взящись на себя. А дальше уже посмотри. Прихвата нет ему. Ты идешь на прямую атаку, ты под него открываешься. Но не беги. Есть ситуация, даешь ленту Кантемира, бежишь. Дальше получил обратную двоечку. Нет, а вы уже откатились в обратку. Понятно? Катите два раза. Давай. În grupa 1, Slovenia și Islanda se bat pentru promovare. La primele două merg mai departe. Grupa a doua, Portugalia, Suedia și Ungaria. În grupa a treia, Serbia, Danemarca, Slovacia. Grupa a patra, Germania și Cehia. Grupa a cincea, Franța și Muntenegru. Grupa a șasea, Polonia și Elveția. Grupa a șaptea, noi cu rușii și cu izraelienii. Bine că am scăpat. Iarăși a fost o combinație frumoasă a rușilor în ea de 9 metri. Însă Cerniuc n-a mai găsit spațiul porții. Nu se supără nimeni. Grigoraș, bine, scrie jos în dreapta lui Grușco. Avem doi stângaci ok la naționala de tineret, Halcă și Grigoraș. A fost pe minge Grușco, însă șansa nu l-a ajutat. 9-12. A mai recuperat un punct, însă trebuie să scoate mingea la apărare. Extraordinar, ce bine l-a mers schema cu pivotul Vasiliev la primul gol în această partidă. Are de ce să se bucure.
Grigoraș pătrunde și aruncă tare cu pardoseala, însă a fost faultat 9 metri. Poate ne scoate Dan Racoțea în ultimul minut al acestei prime reprize. Fără goluri Racoțea în acest meci, nici nu a jucat foarte mult. Recuperăm noi, da, gol înscris de pivot. Foarte bine, Albert Cristescu a fost atent, da, și este nevoie și de o încurajare din partea acestui tânăr luptător. 10-13, România-Rusia. Nu trebuie să luăm gol și ideal ar fi, o spune suporterul subiectiv, să mai înscriem o dată, dar e destul de delicat. Are intrat Dereven, numărul 13, în centru joacă acum. Va fi un schimb de locuri între el și colegii săi de la 9 metri. Atât Dereven a fost ținut de către Sandu, 9 metri, 5 secunde. Dereven, foarte bine, recuperăm noi, am plecat pe contraatac, mai sunt 3 secunde, trebuie să arunci repede la poartă. Gol România! Superb, intrăm la pauză numai cu 2 goluri în minus. 11-13, România-Rusia. După 30 de minute în care rușii au fost mai buni, noi am greșit foarte mult. Primul gol al lui Baican în această partidă, un gol foarte important de moral. Revenim după o pauză de aproximativ 9 minute cu repriza a doua dintre România și Rusia. Din nou legătură directă cu sala sporturilor din Craiova. În câteva momente va începe repriza a doua dintre România și Rusia. Meciul 2 din preliminare campionatului mondial Under 21. După prima repriză, Rusia conduce cu 13-11. Handbaliștii români pregătiți de Bibirigă și Mihaila au avut, iată, în Ionuț Iancu cel mai bun jucător. E delicat atunci când portarul este cel mai bun jucător. Înseamnă că lucrurile nu merg foarte bine. S-au greșit multe faze pe atacul pozițional, la atac. E adevărat, și Grușco, portarul rușilor, a avut vreo 8 parade. A fost la un moment dat un duel la distanță între Iancu și Grușco, portarii celor două naționale. Însă în ultimele 10 minute România au greșit foarte mult pe pozițional. S-au dus rușii la 4 goluri. Am reușit să recuperăm. Am înscris un gol super pe contraatac la ultima fază din prima repriză prin Baican și avem speranțe că în repriza a doua se poate mai mult pentru această națională a României. Cei mai buni handbaliști ai noștri, generația 91-92, 18-19 ani au acești handbaliști. Ieri a fost ziua lui Ciprian Vancea, prin 21 de ani, el este cel mai mare din această echipă. Cel mai mic este Dan Racoțea, 17 ani. Dacă vor greși mai puțin pe atac față de cum au făcut-o în prima repriză, românii au șanse să întoarcă soarta acestei partide, care până acum surude rușilor. Rușii au învins ieri Israelul 27-26, la fel cum și România a învins Turcia la același scor întâmplător, 27-26. Cine bate astăzi are șanse mari să se califice la campionatul mondial. Rusia, logic, are un meci mai ușor mâine cu Turcia și Rusia, dacă scapă de România, este virtual calificată la campionatul mondial, pentru că turcii nu cred că pot încurca Rusia, după ce am văzut în aceste două meciuri. Însă România, dacă bate azi Rusia, are mâine un meci foarte dificil cu Israelul, care abia a pierdut ieri cu Rusia la un singur gol, 27-26. Însă totul este posibil, handbaliștii sunt tineri de perspectivă, spuneam 18, 19, 20 de ani la toate cele 4 naționale care se întâlnesc aici la Craiova. Și tinerețea poate juca normal multe feste, cum s-a întâmplat și ieri. Iată, fanii Craiovei
Imnul Universității Craiova se intonează în sala sporturilor, care a fost aici refăcută din temelii. E adevărat, în vreo 23 de ani a ars, după cum bine știți legenda, de fapt, nu este legendă, este chiar, da, este adevărat, a ars o sală Craiova în 1990, când echipa de handbal la Craiova era campioana României și au trebuit, iată, să treacă 23 de ani pentru a se da în folosință această frumoasă sală. Tot o sală fără peluze, așa cum s-au construit în România foarte multe, dar bine că are 2 tribune. 4.000 de locuri are această sală. Avem o sală nouă și la Piatra Neamț. Se așteaptă sala de la Cluj-Napoca, a cărei construcție a stagnat la sfârșitul anului trecut, pentru că unul dintre constructori care a pierdut licitația a dat în judecată și s-a blocat construcția sălii, care trebuia dată și în folosință în noiembrie-decembrie anul trecut. Sala se construia într-un ritm extraordinar și să sperăm că se va da drumul la sala din București, se va da drumul la construcția sălii polivalente din București de 10.000 de locuri și peste 2 ani ne vom lăuda și noi cu adevărată sala polivalentă. Până atunci totul e să avem performanță la echipele de sporturi indoor, la handbal, basket, volei și la hockey, pentru că va fi sală polivalentă, va fi și patinoar la sala din București. Normal, haideți că se poate, încurajează announcerul pe handbaliștii români care acum sunt în apărare pe prima fază din repriza secundă. S-a reluat jocul 11-13. România-Rusia. Meci pentru preliminare campionatului mondial care se va desfășura în vară în Bosnia. Chiselev în interdreapta a apărat și iarăși nu recuperă mingea după ce Iancu scoate. A fost mai rapid Cantemirov și a băgat mingea în poartă. 14-11. Mingea la extremă. Negru, gol înscris de extrema noastră. A fost un duel în circulație. Iată, handbalistul român a rămas căzut pe suprafața de joc. Adversarul cu care s-a tamponat a rămas lângă el. Este vorba de Ostașenko. Înseamnă că a fost un contact tare între cei doi handbaliști, dacă și Ostașenko a rămas lângă adversarul său. A mers bine faza succesivă până la extremă, închisă cu gol. Albert Cristescu, care este un jucător tare, un jucător în forță pe postul de pivot, a primit îngrijiri și a revenit Cristescu. Koposov în extremă dreaptă și Chiselev, stângacii rușilor, care nu prea au jucat în prima repriză. Acum Koposov, extrema, Șife, întoarce pentru Seleștiucov. Cantemirov a rămas pe teren la coordonare, da, și prepasiv pentru prima oară în această partidă. Oh, leu, incredibil ce pasă! Ah. În loc să ne apropiem noi la un gol, s-a ratat această șansă pentru că s-a dat o pasă la adversar și ce să facă Ostașenko? Să bage și el mingea în poartă. 12-15 România-Rusia. Sperăm că vom lăsa aceste greșeli de mini-handbal în afara terenului. Soche a încercat angajarea pivotului, au recuperat rușii. Două greșeli mari pe început de repriză secundă. Am avut noroc că mingea a ieșit în out și rămânem pe pozițional. Soche
Pentru Baican, Nedenciu nu a atacat poarta, se duce în poziție de Inter și îl ghicește Grușco. Așa s-a întâmplat și în prima repriză. Nedenciu vine și își face culoarul pentru aruncat dintr-o poziție cât de cât frontală. Greul normal tot pe apărare pică. Soche în fața colegilor săi. Kiselev pătrunde și vine golul Interului cu numărul 21. Primul său gol în această partidă. Iar s-au dus rușii la 4 goluri. Grigoraș aruncă șpagatul lui Grușco. Da, foarte multe mingi au aruncat jos la Grușco și acesta cred că are un procentaj foarte bun la aceste parade din șpagat. Cantemirov, Kiselev, schimb de pas între cei doi jucători, pivotul Emilianenko a fost faultat, mingea a ajuns la Koposov, dar s-a dat 9 metri. Kiselev, Cantemirov, depășire, mingea la extremă, da. S-a mărit unghiul acolo pentru Ostașenko și înscrie al doilea gol în această repriză, extrema de pe stânga. Extraordinar, ce frumos acest gol. A înscris Albert Cristescu, o aruncare de Inter a lui Cristescu, este pivot de meserie, dar nu se supără nimeni că a înscris de asemenea manieră. A surprins pe toată lumea. A pus acolo Grușco în braț, însă mingea a intrat în poartă. Da, foarte bună pasa spre extremă, al treilea gol pentru Ostașenko, joacă foarte mult colegii săi, pasă inteligentă de la Kiselev peste toată apărarea în acea zonă. Faul la jocul cu pivotul, au văzut arbitrii. Nu ne merge nimic în această secundă pe debutul său. Multe greșeli și pe atac și pe apărare. Parcă nici n-a fost pauză. Mai bine ar fi fost pauză, de fapt, că ne apropiasem la 2 goluri, acum sunt iarăși 5 față de ruși. Cantemirov pentru pivot, acesta nu face decât să se înșurubeze și înscrie din nou Emilianenko. Aruncă Grigoraș, a fost faultat, apărase Grușco. 9 metri pentru noi, suntem la 6 goluri față de ruși și nu au trecut decât 6 minute din repriza secundă. O cădere inexplicabilă pentru handbaliștii lui Bibirigă și Mihailă. Cristescu, Nedenciu, acum Grigoraș, da, noi să nu-i mai aruncăm jos acestui portar. Stă foarte bine pe picioare și are un simț al anticipației deosebit. Grușco. Mâine de la ora 12 este meciul între România și Israel. Pasă pentru același Ostașenko. Mingea a venit de la Selestiukov. 9 metri pentru ruși. Iată combinația. Oho. Mergea și eliminarea în această fază. Ați văzut, a fost tras de tricou Ostașenko în depășire. În sfârșit recuperăm și noi o minge, să sperăm că va înscrie Soche. Nu înscrie pentru că este mai bun Grușco. Și în prima repriză a mai fost un duel între Soche și Grușco, câștigat tot de portarul rușilor.
A recuperat Soche, dar n-a putut să-l învingă pe Grușco. A vrut să dea sus, e adevărat, de această dată. Însă ăsta este un tip inteligent, acest Grușco. Tare de tot. A ieșit Racoța acolo la Chiselev. Ni se mai dă și nouă fază. Faul la jocul cu pivotul. Suntem pe contraatac. Nici acum nu înscriem. Negru a aruncat puțin pe întors la extremă. Foarte bun Grușco. Extraordinară parada lui Grușco. Am avut recuperare, am avut contraatac, dar am ratat de 2 ori până acum în această repriză. Să nu mai vorbim și de mingile stricate pe pozițional. Arbitrii bosniaci, coniacani, frații Dinu și Amar, nu prea au avut probleme în această partidă. Sănătos a ieșit din apărare Racoța, dar trebuie să-i jucăm mai agresiv. Nu mai avem ce pierde la -6. Adevărat, mai sunt 22 de minute, dar trebuie să fim mai răi în apărare și să nu mai rosim normal pe pozițional. Chiselev nu se înțelege cu Kopoșov, au intrat iarăși în prepasiv rușii. Schimbarea de portar la noi este Macari acum în poartă în locul lui Iancu. Nici de această dată n-a intrat mingea în poartă. Racoța îl învinsese pe Grușco, mingea din bară l-a lovit puțin înșezut pe rus și n-a intrat în poartă, iată faza. Chiselev s-a dus coordonatorul rușilor al doilea pivot, ne țin jucătorii pe 9 metri, ne scoate Macaria, handbalistul de la CSM București, 2 handbaliști de la CSM, Cristescu și Macaria în lotul de tineret. Bine că am scăpat, avem contraatacul, să sperăm că fructifică Negru. Nici acum, oarecum înscriem și noi în poarta lui Grușco. Ce păcat, 3 contraatacuri ratate, pasa perfectă a lui Macaria pentru Negru. Negru l-a lovit în piept, s-a văzut la această reluare pe Macaria. Da, are valoare acest puști. Încă 20 de minute. Nu avem voie să mai greșim. Parcă n-am vrut să înscriem până acum. Am avut 3 ocazii imense. Cantemirov, pași la coordonator. Au încercat rușii să ne taie atacul încă de la început, să-l tamponeze pe Racoța. Aruncă Grigoraș în bară. Puțin egoist Denis Grigoraș. Extrema era liberă, dar el a aruncat pe poartă. Auziți, vuietul tribunelor este un vuiet oricum de nemulțumire, pentru că s-a ratat foarte mult, numai 13 goluri până acum în această partidă pentru România în 41 de minute. 2 goluri în această repriză secundă. Ce pe aici să facă pași în interstânga Cerniuc. Se angajează pivotul, da, știu jocul cu pivotul și asta ne mai trebuia. Eliminare în această partidă. Prima eliminare. Dan Racoța. O goluri au rușii și avem și un minus. A intrat Vancea, se joacă fără pivot. Halcă, Soche, Vancea. Halcă pentru Negru. Halcă normal își face mingea pentru mâna stângă. Încerca să-i deschidă unghiul, a fost blocat. Soche.
Vrea să dea depășire Halcă, a fost faultat 9 metri. Fragmentează la timp rușii atacul nostru. Acum Halcă, da, găsește culoarul norocos și mingea intră în poartă. 14-21, n-a mai înscris România de vreo 3 minute. Bine că a făcut-o acum și iată, în inferioritate. Poate îmi juca mai bine în inferioritate, cine știe. Cerniuc în centru cu numărul 10, în dreapta este Cantemirov. În stânga Selestiukov, s-a refăcut linia de 9 metri care a distanțat Rusia în prima repriză. Apără Macaria, dar a fost fault, 9 metri. Emelianenko cu numărul 5, pivotul titular al rușilor. Cerniuc, Cantemirov, da, s-a făcut jocul la extremă. Am avut impresia că poate să scoată Macaria, însă bolta perfectă a lui Koposov. Simplu și eficace acest pozițional. Intră și la noi pivotul, acum Cristescu. Jucăm 7 contra 7, s-a dus eliminarea. Cum să-i dai gol de acolo, dar am avut noroc cu Negru și a recuperat Negru jumătate de greșeală, să spunem, de la două contraatacuri greșite. De la 10 metri aruncat pe centru Vancea și Negru. Viclean a stat, a recuperat și a înscris. 15-22, România-Rusia. 9 goluri au înscris rușii în această repriză, noi numai 4. Da, cu eliminarea pe acolo era și fault din semicerc. Să vedem cine este eliminat. Halcă l-a împins pe adversarul său care încerca să pătrundă. Iată momentul, l-a ținut, l-a împins. Agresivitate dincolo de limitele regulamentului. Arbitrii nu sunt de acord normal și n-a mai scos un jucător. Au început să înscrie și din Inter stânga prin Selestiukov rușii. Cristescu, schimbare de direcție bună. A fost faultat. 9 metri pentru noi. Grigora și Săche au intrat să ajute echipa pe acest pozițional. Săche și Vancea sunt colegi la Steaua, se cunosc foarte bine. Interul stânga și coordonatorul în dreapta, Grigoraș de la Reșița. Ce inteligent se apără rușii. 4-2 care se transformă în 5+1 și n-au la mingea. Inexplicabil jocul nostru în această repriză secundă. Mai slab decât s-a jucat în prima repriză. Încă 15 minute. România este la 8 goluri în spatele Rusiei. Am avut noroc cu această pasă. Extrema n-a putut să păstrundă. Ostașenko. Cerniuc scapă mingea, tot el recuperează. S-a încercat angajarea pivotului. Mai avem și noi noroc. Însă trebuie să fructificăm șansa pe care ne-au dat-o rușii. Avem extrema liberă dreaptă și stânga. Binevu, extraordinar, Negru. O înscrie jucătorul de pe stânga. 16-23. Ne-am descurcat acceptabil, în inferioritate.
Selesciucov și jos în stânga lui Macaria această minge. Nu prea am înțeles de ce a fost schimbat Iancu în poartă. Adevărat, au fost momente când n-a mai prins, dar apărarea nu l-a ajutat deloc în această partidă. Probabil acum va intra din nou Iancu, pentru că altfel nu înțeleg de ce aplaudă craiovenii. Vancea pentru Cristescu, foarte bine, Cristescu recuperează Negru, dar a apărat Grușco, rămâne mingea la noi. Oricum este bine pentru efortul lui Cristescu, care a agățat acea minge până la urmă și au rămas pe pozițional. Timp de odihnă cerut de Bibirigă și Mihaila. Stânga spre dreapta, centru, pasează la interior dreapta și intră aici. Retur, da? Interior stânga are mingea, Vancea. Deci, interior stânga are mingea, iese centru de aici și joci 1-2. Iese extrema. Fondul descarcă locul centru, Sandu. După ce dai pas, tu și pui bloc, pe apărătorul 2. Extrema stângă, vine la învăluire și atacul ăla. Deci la poartă, pas la Vancea, care ajunge în zona centrală, a dat drumul la succesiv. Sau, dacă este pulsul sus, hai, diagonal la primul contul. Hai! Haideți, băi! Hai, 2, 3, 5! România! Ați auzit schema spusă de Bibirig, Hamășosei, cu două variante de finalizare. Să sperăm că nu va fi nevoie și de o a treia, dacă își dau seama rușii ce se întâmplă. Să ne iasă mai repede faza de gol. De 1 an și 3 luni, Bibirig și Mihailă sunt antrenorii lotului de tineret. Mulți, spuneam, dintre acești jucători vor trece la seniorat. Este ultimul lor turneu cu această echipă. Negru aruncă el, dar blocat Negru. Vancea n-a mai apucat să arunce. Bine că rușii n-au plecat rapid pe contraatac cu Cornev. Și totul se transformă în pozițional. Păcat că, iată, după un time-out la care li s-a explicat o schemă cu două variante, a reușit Vancea să arunce din poziție centrală. Pentru el se schema, din ce am înțeles. Cantemirov, Cornev, pivotul Emilianenko și rușii aruncă puțin de gringoladă și din nou de la 10 metri de pe picioare înscrie Cantemirov. A mai înscris de o asemenea manieră în prima repriză acest handbalist în poarta noastră, dar a reintrat Ionuț Iancu. Bine se deschide jocul la extremă și duelul Negru-Grușco câștigat de extrema noastră. 4 goluri înscrise de Negru în această repriză secundă, din totalul celor 6. Am uitat ratările sale de pe contraatac, nu mai contează. Dacă ne scoate la pozițională e foarte bine. La 8 goluri în spatele rușilor, cam mult, însă nimic nu este imposibil, vă spuneam. Și ieri, când România conducea Turcia cu 6 goluri, la această vârstă oricând se poate întâmpla un scurt circuit. Dar nu la ruși, din păcate. Înscrie pentru prima oară Kotov în această partidă. Kotov n-a jucat în prima repriză. A aruncat Ciprian Vancea și a apărat Grușco. Foarte bun acest portar, la semi-înălțime și jos la colț. Trebuie să riști foarte mult, să-i dai sub transversală, dar destul de delicat. Numai Racoța a aruncat de o asemenea manieră ieri împotriva turcilor. Se pot duce rușii la 10 goluri dacă înscriu acum. 10 goluri la 10 minute. Aproape imposibil să mai faci ceva bun. Scoate Iancu. Foarte bine am scos această minge prin Ledenciu, care atacă poarta, joacă în dreapta și el, dar
Da, acum a fost Mledenciu la minge. Foarte bun Grușco. Din păcate, în repriza a doua ne-a arătat Grușco că este un portar de mare viitor pentru Rusia. Poate nu și ne-au aruncat cum trebuie la poartă. Poate au avut puțină teamă. Însă Grușco, în afara acestor probleme ale românilor, este un mare portar, cum și Ianco dovedește. Și aici un faul de eliminare au văzut arbitrii bosniaci. Vancea, cred că l-a agățat, l-a tamponat pe adversarul său. Da. A fost un blocaj la față la Cotov. Iese tânărul handbalist rus. ...9 minute, 9 goluri. S-au mai văzut minuni, dar știți cum se spune, nu în fiecare zi poți să realizezi ceva de domeniul fantasticului. Și România nu prea a arătat în această partidă că poate mai mult, însă Racoțea, iată, primul gol pentru el ne dă speranțe. 18-26, minutul 51. A aruncat frumos de pe picioare, dar trebuie să fii puțin neconvențional cu acest Grușco, care este un tip inteligent și a apărat din toate pozițiile. Am înscris la fiecare inferioritate în această partidă și am avut 3 sau suntem la 4 inferioritate. Am înscris mereu. Da, foarte bun acest Cantemirov. Noi l-am luat pe braț, acest tânăr de 1,85 m și s-a dat 9 metri. Iarăși Cantemirov cu aruncarea de la șol, dar avem și noi apărare. Racoțea liber pe stânga Mledenciu, dar până să ridicăm privirea, înscrie cu șansă, dar nu contează jucătorul nostru de mână stângă la această fază. E vorba de Halcă, care s-a și accidentat și a scos eliminare. O primă eliminare la ruși în această repriză. Selesciucov. Din păcate a rămas căzut, s-a lovit la glezna, probabil Halcă. Da, a fost împins mâini în piept pe pătrundere. Vom avea handbal pe Digisport, nu mai târziu decât mâine la ora 12, România-Israel, ultimul meci de la acest turneu preliminar de campionatul mondial, și marți avem de la ora 18 meciul dintre SCM Craiova și Ujălidon Cluj, partidă din Liga Feminină, tot din această frumoasă sală de la Craiova. Pe adevărat, e mai mare dragul să vezi o competiție sportivă în această sală. Cantemirov, combinație între extreme, 2 pivoți pentru ruși, ne țin apărătorii pe 6 metri și au mai scos o eliminare la noi. Halcă eliminat pentru a doua oară în această partidă. N-aveam nevoie de această eliminare, normal. Tocmai când speram la o minune. Acum totul pare îngropat pentru noi. Să vedem. Rușii au greșit mai puțin decât noi. Nu că sunt mai buni, stau mai bine din punct de vedere psihic. Nu, ne-a fost teamă și timp de odină cerut de antrenorul rușilor. Сейчас их 4. Коля встает в центр. Кидаешь корный мяч, смещаешься в центр, Коля. Получаешь от корня, даешь, как мы играли, помни? И Коля под тебя входит.
И начинает Рома. Прям до Ромы от Ромы, Коля. И доигрываем стяжку, понятно? Не получилось. Коля, выскакиваем влево и снова твой вход. Таскаю, таскаю. Надежно надо забить. Давай. Играем, играем, играем. Давай, играем. Câteva dintre fazele noastre de atac le-a explicat antrenorul rușilor, Pankov, cum să joace pe acest pozițional. Ostașenko a plecat în circulație, a fost acolo Kotov cu numărul 9, Kornev. N-au o talie impunătoare rușii, însă sunt isteți, sunt inteligenți, sunt tehnici. Ne contrazice aici Kornev, care n-a băgat efect la minge și aceasta s-a dus pe lângă poartă. 7 goluri, 7 minute. Are de recuperat România, însă pare de domeniul fantasticului. Nu trebuie să dezarmezi. Racoțea angajează pivotul. Prima oară am văzut și noi un angajament la pivot în această repriză și normal scoatem 7 metri. Bună faza lui Racoțea pentru pivotul nostru. Cred că este Albert Cristescu, care a mai fost lovit în această partidă. Da, Albert Cristescu este. S-a bătut bine pe 6 metri. Mlădenciu încearcă să-l execute pe Grușco. A căzut pe umărul drept destul de rău Albert, arată medicului său. Da, l-a păcălit Mlădenciu pe adversarul său direct. 26-20. Arată puțin mai bine scorul pe grafică, însă tot suntem departe față de ruși. Păcat cu aceste eliminări. 4 în această repriză secundă. Are intrat de Reven cu numărul 13, golgheterul naționale, care n-a înscris decât o singură dată în această partidă succesivă până la extremă și ne-au făcut din nou rușii. Ostașenko, al 4-lea gol în această repriză secundă, i-a mers jocul lui Ostașenko. 27-20. Nimic bun, pare că nu se mai poate întâmpla pentru naționala noastră. A intrat cu numărul 11 și Vasiliev la apărare în centru. Racoțea a fost atent, plecase extremă în circulație. Racoțea a încercat să arunce pe evitare, însă a fost blocat de Derevel. A fost faultată interul stânga de la ruși. Stelesciucov. Acum la minge pentru Dereven. Bine a ieșit pe braț Cristescu. 9 metri. Ultimele 5 minute. Rusia are 7 goluri peste noi. Și acum sunt 8. Pentru că a înscris Stelesciucov.
Rusia, din păcate, se îndreaptă spre victorie în această partidă și, cu siguranță, victoria pe care poate să o obțină mâine împotriva Turciei se va califica la campionatul mondial. A aruncat din dreapta acum Racoțea și a mai apărat odată Grușco. Am și uitat numărul paradelului Grușco, dar are cel puțin 16 în această partidă. Mâine de la ora 12, nu uitați, meciul între România și Israel. Dereven, pivotul era liber, n-a contat, a bătut mingea și a aruncat pe pătrundere, da, se bucură Dereven la al doilea gol în această întâlnire. Dereven avea numai puțin de 427 de goluri în 55 de meciuri pentru naționala Rusiei, atât normal și la junior cât și la tineret. Medie de aproximativ 8 goluri pe meci pentru aceste jucători de mare perspectivă și el evoluează la Cehovski Medvedi, la echipa de tineret. 7 jucători de la Cehovski în național de tineret a Rusiei. Mai sunt și 2 de la Universitatea Neva din Sankt Petersburg. Foarte bună pătrunderea noastră, dar n-a fost gol. Sandu acolo a făcut din glezne, cum se spune, pe adversari. Ultimele 3 minute, 9 goluri au rușii. Și suporterii craioveni au moleșit. Normal, îți dau seama că România nu mai poate nimic bun în această întâlnire și mulți dintre spectatori au început să părăsească sala. Pe contraatac, gol la vincul frumos înscris de Mlădenciu. Această partidă s-a încheiat, cum se spune, din primele 10 minute ale reprizei secunde, deoarece s-a greșit foarte mult pe atac. Aici s-a făcut diferența. A ieșit din apărare acolo și a tamponat adversarul Halcă. Apără Iancu, aruncarea lui Chiselev. Oho, a greșit aici Grușco și avem și noi eliminare. A fost faultat jucătorul scăpat pe contraatac de Reven. Sperăm că nu este nimic grav. Tot așa s-a lovit la umăr, în cădere. Aceeași Mlădenciu, da. ...29-21 cu Rusia-România. Inferioritate pentru ruși. 1 minut și 40 de secunde din această partidă. Mâine la ora 12, România-Israel, ultimul meci al competiției pentru naționala noastră. Așa arată, iată, viitorul handbalului masculin românesc. Aceștia sunt handbaliști care vin din urmă, au potențial, însă mental nu stau foarte bine. Negru față în față cu Kuznetsov, a intrat și el la un 7 metri și ce să facă și el, arată antrenorului că se poate baza pe el. A scos Kuznetsov la 18 ani, unul dintre cei mai tineri jucători de la ruși, această minge. Trei aruncare de la 7 metri ratată de români în această întâlnire. 1 minut și jumătate. Am luat om la... Au, ce tamponare urâtă la piept și Ostașenko s-a dat puțin la Ciprian Vancea, mai mult din priviri. E de roșu, s-a dus mâna la spate, da. Da, arată că e mai mic decât el, s-a înălțat și a ridicat brațele.
Vancea nu este un jucător dur de felul său, cu atât mai puțin să fie un gest nesportiv. Acum avem reluarea. Da, i-a ieșit tare cu tamponul pe piept, pe braț. A fost de eliminare, poate și de cartonaj roșu, dacă au văzut arbitrii mai bine. A fost și o mână spre gât. Puțin mai contează ce se întâmplă acum pe finala de meci. Dacă jucam tare cu rușii de la început, poate altfel ar fi fost soarta întâlnirii. Mult prea tămători au intrat românii în această întâlnire. Asta le spunea și Bibiric la un prim time-out în repriza întâi. Singurul care a corespuns a fost portarul Iancu, atât cât a putut și el să scoată de unul singur. Atât au putut handbaliștii români. Poate data viitoare vor reuși mai multe la acest nivel internațional. Negru, da, a cerut eliminare la adversar și Vasiliev se duce la bancă. Grigoraș este de la noi cu numărul 11, a fost eliminat 11 de la ruși. 20 de secunde, atât avem și noi om în plus. Rare ori s-a întâmplat în această parte să avem om în plus. Multe eliminări am avut, vreo 6 în această repriză. Greu să joci 12 minute cu omul minus în fața rușilor. Înscrie Sandu. Probabil a fost ultimul gol al acestei întâlniri. Aplaudă și Kuznetsov, normal. Se termină meciul. Rusia a fost mai bună decât România. 29-22 pentru naționala Rusiei, care are prima șansă la calificare acum la campionatul mondial. Trebuie să învingă mâine Turcia. Și un egal este de ajuns rușilor, pentru că au deja 2 victorii. Au învins ieri Israelul și astăzi România. Scor final, România-Rusia 22-29. Sunt Costi Până, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți pe canalele DigiSport. La revedere!